Da. Da. E perioada iubirii. Hai să facem niște bani cu fraierii ăștia care se iubesc. Producem vreo 2 miliarde de in cu beculeți. Ăștia se înnebunesc după suveniruri de astea. Sunt zile de iubire. Inventăm și câteva drame cu happy end. Da. Cu happy end sunt dispuși să o cumpere. In cu beculeți și drame cu happy end. Nu uita de mâncare. Bă, nu știu dacă s-a făcut anul trecut, dar mie îmi vine în cap acum mititei sub formă de inimă și frigăruți sub formă de săgeți. S-a făcut? Vorbește cu băieții să avem prezervative roșii. Neapărat roșii. Care e fructul iubirii? Mărul. Nu mă, mărul e al păcatului. Nu cu gust de mere, cu gust de cireșe. Lumânare în formă de sfârc. Ai vorbit la radiouri? Că să-mi dea altceva. Să-i dea piese de dragoste. Și mult haos. Haos de dragoste. Drum, vezi? Să n-aibă timp să gândească. Dacă iubești, nu mai gândești. Ce, tu gândești când iubești? Bine, tu gândești și când iubești, da. Organizează ceva promoții. Și neapărat party-uri, da? Dar nu numai pe 14, și înainte. Ăia singuri trebuie băgați în seamă. Da, se deprimă în perioada asta. De să le vindem speranță, mă. Nu știu, fă niște site-uri undeva să se întâlnească gratis, invită-i la petreceri, dă-le băutură, orice, dar să cumpere și din tricourile alea cu Love is Blind. Au rămas de anul trecut și am putea să lichidăm stocul ăla acum. Nu, mă. Tricourile cu Love is Blind au rămas de anul trecut și mai vindem din ele acum. Ce ia? Așa, greu. Bere de iubire am lansat. Cum? N-avem bere pentru îndrăgostiți? Bă, voi sunteți cretini? Ce vă spun, bă, eu că ăștia trebuie speculați la maxim? V-am zis, mă, să faceți bere pentru îndrăgostiți, să conțină afrodisiac? V-am zis, băi, v-am zis, care era sloganul? Bea cât iubești, nu e bun. Mai bine invers, iubește cât bei. Notează-mă, tâmpit, stai. Stai că am o linie, stai. Da, iubita mea. Da. Nu, cu Sfântul Valentin cu ăștia. Nu. Vorbim. Na, ce vrei să-ți cumperi? Bine, da. Hai că te sun eu în 2 minute, da? Bine. Băi, te... Ah, nu. Da, bine, hai, scuză-mă, nu era... Da, bine, pa. Băi, notezi, mă, tâmpitule, iubește cât bei, da? De mâine să intrați în producție și într-o săptămână să vă berea asta în toate barurile, mai auzit? Vreau să insistăm mai mult pe chestia asta cu inimile. Să le trimitem pe poștă la oameni. Și la pensionari. Trimite-le cu talonul de pensie. Păi ce, mă, ăia nu se iubesc? Fă un concurs, ceva pentru ăștia care au stat mult împreună. Ăștia fă bine de tot. Că nu prea mai vezi în ziua de azi. Dar vezi să n-alegi urâți, dă știri cu ei. Cât de mult să iubesc, cât de bine le merge, cum au reușit. Bă, dar nu urâți, că ăștia nu vând. Se sperie lumea. Nu i-a mai spălați, da. La, nu știu, 65-70 se țin pe picioare. Da. Ia și tu! Bă, implică și niște politicieni, mă, ceva. Da, mă, se bagă, mă, mergi la ea acasă și pune-le pe alea, ți arate bijuteriile. Rodul iubirilor. Pune, mă, să se sărute, să danseze. Se bagă, mă, ăștia fac orice, că e campanie electorală, da. Nu mă cântă ursul. Da, băi, vreau să facem un featuring. Vreau să facem un featuring cu toate solistele astea, da, cu țâțe mari. Stai, să mai... Na. În sfârșit, astea cu țâțe mari, nu mă interesează, mă, voce, căcat. Deci o să fie toate solistele astea cu țâțe mari, de Sfântul Valentin, un featuring, dezbrăcat, le dezbrăcăm, că e Sfântul Valentin, nu le îmbrăcăm, și să cânte ceva, nu știu, căcat de dragoste. Bă, tu nu înțelegi, mă, că totul trebuie să fie despre inimi. Deci vreau să văd inimi peste tot, să văd pe blocuri, pe outdoor, pe spații publice, pe parcuri, pe genți, poșete, pe astea, pe mall-uri, să-i năucim cu inimă, să năucim cu inimi. Deci rupem, inima este viața mea. Așa.
Vreau să... Mamă, fii atent cum e asta. Deci vreau să finanțăm curvele, fac reducere o săptămână, da? Deci o săptămână dăm noi 35% reducere la curve. Băi, ascultă-mă ce spun eu, că câștigăm din volum. Deci se duce lumea buluc. Bă, tu nu înțelegi? Câștigăm din volum. Da. Băi, tu nu înțelegi că lumea trebuie să cumpere iubire sub toate formele? Ce dracu e așa de complicat? Vă rog o dată pe an să faceți chestia asta și e căcat atât de complicat. Deci fii atent, ascultă-mă pe mine ce spun eu. Dacă noi anul ăsta nu ieșim mai bine decât anul trecut de 2000 de ori, aveți toți probleme. Bomboane, bomboane, știri răcoritoare, radiouri, șori TV, promoții. Hai că avem ceva. Să dăm și niște vacanțe la ăștia care se combină la party. Showtime. Ce să le mai vând ăstora? Acum n-a mai rămas decât un singur lucru de vândut.